Frumoși mei berbești, ce faceți, dragilor? Astăzi facem etalarea pentru luna februarie, etalare generală, însă de data asta fac crucea celtică pentru că mi s-a făcut dor de această etalare. Știu că poate vă zăpăcesc, odată fac așa, odată fac așa, dar na, ca să existe puțină diversitate și să nu ne plictisim, nu-i așa? Bun, așadar, această etalare este generală, nu vom vorbi despre iubire, despre bani sau despre altceva în concret, decât dacă, bineînțeles, cărțile încearcă să ne arate o situație cât mai concretă. Vom vorbi la nivel general despre energia lunii și, bineînțeles, provocarea, surpriza și concluzia lunii februarie. Ca energie generală, energia ta, să spunem, este energia îndrăgostiților, este energia unei persoane în impas, să zicem, da? Putem considera că energia îndrăgostiților poate să ne vorbească despre nehotărâre, da? Nu știu ce decizie să iau. Trebuie să iau o decizie, însă nu sunt încă sigur care este cea mai bună decizie pentru mine. Hai să vedem la ce se referă situația lunii pentru voi, 7 de cupe. O situație, aș spune, sau hai să zicem că luna februarie arată mai multe opțiuni pentru berbeci, arată multe idei. Poate că sunteți mai creativi, sunteți mai visători, sunteți mai cu capul în nori, avem ceață aici, într-un fel sau altul. Aveți o imaginație foarte bogată în luna februarie și de aici poate să fie confuzia asta de nu știu, domne, ce să aleg. Am atât de multe idei sau vreau să fac atât de multe lucruri sau am atât de multe opțiuni încât eu nu știu care e cea mai bună variantă pentru mine. Hai să vedem la ce se referă. Sau ce clarificări putem să găsim. Ui. Nu, că am căzut jumătate de pachet de cărți. Hai să vedem ce vrea să ne spună 7 de cupe, atât de multe idei. Avem un rege de spade. Ok, au mai sărit 2 cărți. Împărăteasa și forța. Wow, 2 arcane majore destul de puternice, aș spune. Dacă este o lună a alegerilor, dacă situația în luna februarie arată că ai mai multe opțiuni, că ai multe idei, că ești mai, nu știu, mai în ceață, poți să deslușești și poți să, hai să spunem așa, poți să vezi dacă te centrezi, da? E o condiție aici. Dacă te centrezi din toate ideile sau opțiunile pe care le ai, din punct de vedere cognitiv, logic, cu logica ta, pentru că eu respect logica fiecăruia, pentru că eu mereu zic, eu am logica mea de viață, am logica mea în care fac lucrurile, soțul meu râde mereu de mine și zice, da, tu cu logica ta, el cu logica lui, ne înțelegem între noi așa în logicile noastre, da? Logica ta. Încearcă să te centrezi mental, nu pentru a, hai să spunem, a lua fiecare opțiune în parte și trebuie trecută prin filtrul rațiunii, fiecare opțiune pe care o ai, fiecare tematică pe care tu o ai, fiecare, nu știu, proiect pe care îl ai, nu contează. Sau fiecare idealizare pe care o ai, pentru că 7 de cupe, să nu uităm că este cartea capului nor, cai verzi pe pereți, zic eu câteodată, da? Adică, hai să fim mai concreți, exemplu. Idealizez o situație. Visez cu ochii deschiși la o anumită situație. Ok, trece prin filtrul tău ceea ce idealizezi. Pentru unii dintre voi poate idealizați o persoană, idealizați un proiect, idealizați un eveniment și așa mai departe. Trece prin filtrul tău, analizează fiecare punct al acelei idealizări, al acelui proiect.
și vezi ce este viabil și ce nu este viabil. Pentru că de foarte multe ori imaginația ne duce pe cărări, idealizarea ne duce pe cărări și ne intrăm într-o buclă din asta de confuzie, pentru că de-aia vedem confuzie și de-aia vedem aici habar n-am care e decizia cea mai bună pentru mine, cum să încep, da, ceva sau cum să rezolv ceva. Trebuie trecut, condiția este să treci prin filtrul rațiunii toate acele idei. Atunci vei putea să fii în control. E ca și cum atunci vei putea să domini și să îți dai seama ce este viabil și ce nu este viabil din ceea ce tu îți imaginezi sau din ceea ce tu idealizezi sau din planurile sau din opțiunile pe care le ai. Vei putea nu să bifezi, ci să selectezi. Da? În funcție de ce îți spune și rațiunea, nu doar imaginația și idealizarea, vei ajunge să domini situația și să controlezi într-un fel sau altul. Nu controlăm nimic, mă refer, nu poți să controlezi rezultatele, însă să îți domini tu capul în nori și așa mai departe și să fii sigură pe tine și să știi că ceea ce decizi va avea rezultate ce? Prospere. Pentru că aici vorbim despre prosperitate când apare împărăteasa. Așadar, rațiunea este foarte importantă, dragii mei, și selectarea celor opțiuni pe care tu crezi că le ai în mintea ta sau cum e mintea ta în această lună februarie. Te văd fixist și blocat în ceva anume. Mintea ta nu vrea să vadă ceva. Ce nu vrea să vadă ceva în legătură cu aceste opțiuni sau idealizări, da? E greu de acceptat. Mintea ta acceptă cu dificultate ceva sau inclusiv refuză în totalitate ceva. Hai să vedem la ce se referă. Opt de monede. Foarte tare. Ies o grămadă de cărți la voi. Rege de cupe și as de cupe. E ca și cum mintea ta refuză în totalitate eforturile în legătură cu cineva anume. Aici pare că are legătură cu iubirea pentru unii dintre voi. E ca și cum nu mai vreau, Domne, să fac eforturi pentru relația asta, pentru persoana asta, pentru... da. Foarte interesant, din punct de vedere al relațiilor, de exemplu, că aveți sau nu relație, nu contează, 7 de cupe poate fi cartea dezamăgirii sau a deziluziei. M-a decepționat sau m-a deziluzionat, m-a dezamăgit, da, așa e în românește corect, m-a dezamăgit o persoană, știu că trebuie să iau o decizie în legătură cu persoana asta, m-a dezamăgit foarte tare. Există multă critică, există multă... Da, poate că tu ești critic cu cealaltă persoană sau, mă rog, situația este în așa manieră încât singurul lucru care îți rămâne este să te protejezi, să fii critic și înțepat într-un fel sau altul. Ca să ce? Ca să-ți păstrezi poziția de... nu de control, ci de respect, într-un fel sau altul. Și pare că refuzi în totalitate orice efort sau orice refuzi să vezi în detaliu sau mai amănunțit și refuzi să accepti că persoana respectivă mai are sau are cu adevărat de oferit ceva în relația asta.
E un soi de confuzie, vine să spun. Eu cred că sunt neînțelegeri, neclarități între voi. De ce spun asta? Poate exista aici esența ego-ului pentru unii dintre voi, în care nu neapărat că unul trage în stânga, unul trage în dreapta. Ideea este că decepția a fost probabil atât de mare încât tu crezi că nu mai merită eforturile, nici relația și nici partenerul ăsta, sau mă rog, persoana asta. Dacă e vorba despre un proiect aici, atenție că poate tu crezi că ai mult mai multe opțiuni în exterior, trece prin filtrul rațiunii tale dacă vorbim despre iubire, pentru că aici tu poate că îi refuzi persoanei de lângă tine, refuzi să vezi orice efort pe care îl face, ca și cum, da, acum te-ai găsit să faci eforturi, că până acum n-ai făcut decât să mă critici sau ce știu eu, să faci orice altceva în afară de a munci în relație și acum când tu vrei să muncești, eu nu mai vreau să văd că tu vrei să depui un efort. Și aici este despre crezi, probabil, sau mă rog, unul dintre voi crede că are mai multe opțiuni în exterior. Și regele de spade spune, uite-te cumva cam cum e piața sau ce e pe piață, că poate o să apreciezi mult mai mult. Unii dintre voi credeți că veți fi mai bine nu știu dacă neapărat e vorba despre o despărțire, poate fi pentru unii dintre voi, dar e ca și cum vă păcăliți într-un fel sau altul. E o mare incertitudine, e o mare ceață, ceva s-a întâmplat între unii dintre voi, de ați ajuns voi la concluzia că în afara relației voastre veți găsi mult mai multă lume inteligentă sau, mă rog, persoane mai inteligente decât partenerul pe care îl aveți, mult mai hotărâte, mult mai structurate, mult mai, nu știu, opțiunile sunt atât de multe din punctul unora de vedere, încât e posibil, atenție, să nu cumva să te păcălești singur. 7 de cupe, atenție mare. Dacă vorbim despre proiecte, insist să spun ce am spus la început, din punct de vedere mental, tu ești blocat în unde? Într-o poveste cognitivă, ca și cum. Explic. Am făcut tot ce mi-a stat în putere. În toate felurile am muncit la proiectul ăsta. Am depus eforturi să perfecționez. Habar n-am. Ai făcut tot ce ai putut, da? Din punctul tău de vedere. Și nu ieși din povestea asta. Însă, munca fizică nu are legătură cu iubirea pentru proiect. Poate că aici, mecanic, facem. De ce nu? În fiecare zi facem. Nu știu. Construiesc ceva aici. Dau cu ciocanul ăla acolo și în fiecare zi, fiecare monedă îmi iese mai bine. Din punct de vedere al experienței. Însă, nu se văd rezultatele pe care mi le doresc pentru că nu depun suflet, depun doar efort, nu știu, mecanic, îmi vine să spun. Așa că aici e vorba despre pune iubire în ceea ce faci, în proiectul tău, fă-l cu cât mai mult din suflet. În subconștient împăratul, wow, am aici împăratul, împărăteasa în etalarea asta. Ok, împăratul înseamnă structură pe pozitiv, înseamnă stabilitate, înseamnă construcție, da. Pe negativ înseamnă tiranie, înseamnă dominare. Avem 10 de monede. Și
La 2 de cupe, dragă berbec, tu ești un constructor. Tu, în interiorul tău, știi foarte bine cine ești, știi foarte bine ce vrei, știi foarte bine cum să ajungi să ai ceea ce îți dorești. Cine nu te lasă, probabil, pentru unii dintre voi poate fi orgoliu. Orgoliul meu de berbec nu mă lasă, Domne, să văd în detaliu, nu mă lasă să văd, să ies din părerile mele confuze, nu mă lasă să ies din, nu știu, nehotărârile mele, din aici idealizări, habar n-am ce idealizezi. Dacă tu idealizezi persoana de lângă tine sau idealizezi iubirea, că am vorbit despre iubire, idealizezi o relație de iubire ca în filme. Da, ok. Trece prin filtrul tău și vezi ce înseamnă ca în filme, pentru că ca în filme totul se termină, în film se termină, filmul se termină, pardon, în momentul în care se căsătoresc ea doi, dar după aia nu mai zice nimeni nimic. Da. În filme nu ne arată cum rezolvă lumea problemele din căsnicia lor sau evenimentele care vin în viața lor de cuplu. Nu. Ai grijă ce idealizezi în privința unui partener. Pentru că nu putem să controlăm rezultatele viselor noastre, da? Când noi credem că o persoană ideală trebuie să fie așa, ta. Pentru că zice cine? Persoana ideală pentru tine? Persoana ideală pentru tine o ai deja lângă tine. Cum o tratezi tu și ce faci tu în această relație? Evaluează. Da? Ești într-o cumpănă, ești într-un impas în acest moment în relația ta? Poate că e din cauza faptului că nu știi. Aici ignori. Împăratul este cu spatele. Nu e conștient. Aici avem inconștient. Da? Nu e conștient de ce are acasă. El visează că ai vers pe pereți aici. La altă împărăteasă. Sau invers. Tu ești împărăteasă, tu ești femeie și visezi aici și idealizezi imaginea unui împărat, mamă, oricine e mai bun decât soțul tău. Atenție mare aici, da? Împăratul ignoră că are deja persoana ideală lângă el. Așa că, orgoliu, îmi vine să spun, trebuie coborât un pic, ca împăratul să fie capabil că ceea ce are este perfect pentru el. Ai deja ceea ce îți dorești. Din punct de vedere al creativității sau al proiectelor, construcția este făcută. Ai o bază. Ce îți lipsește este să știi să colaborezi sau să devii mai flexibil, îmi vine să spun. Poate că nu ți-ar strica o asociere sau o discuție cu cineva apropiat care să te poate ajuta să vezi și să recunoști că deja ai pus bazele de mult timp. Aici nu e nimic, doar trebuie să implementezi un pic de iubire, cum am zis, în acest proiect pe care îl ai. Au, foarte tare. În trecut, as de monede. Ok, avem siguranță, stabilitate, se vede că a existat ceva sigur. 7 de spade pe care tu l-ai sabotat. Ori unii dintre voi ați sabotat relația, alții dintre voi v-ați sabotat proiectul sau jobul, ceva aici s-a întâmplat. Ori ai fost sabotat. Au avut loc să intre în viața voastră mincinoși care, nu știu, v-au dus cu preșul, v-au mințit, v-au manipulat, chipurile cu intenții sănătoase. Încercați să evaluați ultimile 3 luni din viața voastră, la cine a spus botul, sau mă rog, la vrăjala cui a spus botul. Știu că sună urât, dar mie îmi place să vorbesc așa pe românește, cel mai românește posibil. Așadar, dacă tu ești cel care ți-ai autosabotat relația sau proiectele, ai crezut, ai greșit, nicio problemă. Ai văzut că s-a dezechilibrat. Aici nu ai ce să mai cauți în 7 de cupe, să stai cu cai verzi pe pereți. Nu, aici trebuie să fii
tu cel care trece, își folosește creierul și zice, ok, stai așa, că văd că tot în ceață mă duc, văd că tot pe cărări mă duc, văd că imaginația mea tot spre sabotaj mă duce, văd doar dezamăgiri, văd doar insatisfacție, văd doar faptul că nimic nu mi iese bine sau nu sunt fericit sau habar n-am, pe când aici, uite câta structura ai și tu nu ești conștient de ea, da? Atât din punct de vedere financiar cât și din punct de vedere al relației. Dacă sunteți singuri, dragii mei, aici vorbim despre ce fel de persoană cauți tu, de fapt. Pentru că dacă idealizezi un anume fel de persoană care nu există pe planeta asta, pentru că trebuie să aibă și trebuie să fie foarte inteligent, trebuie să știe să fie cum sunt, da? Bărbații vor femei de alea complete, pentru că împărăteasa e completă. Da, tu ești un bărbat complet și invers. Femeile vor bărbați puternici, care să fie iubitori, da? Romantici, puternici, dacă se poate polițiști sau cu uniformă, că aici cam asta pare că își doresc unele femei, să fie, nu știu, macho alfa și femeile alfa, da? Când noi suntem alfa, e imposibil să nu avem un alfa lângă noi. Când doar visăm să avem pe cineva alfa, trebuie să învățăm să fim alfa, ca să pretindem să visăm, da? Ca să pretindem că noi merităm un alfa. Da, probabil că s-a înțeles. Ok, trecem mai departe. Următoarele 3 luni de zile avem 10 de monede care se repetă din subconștient. Poate că în următoarele 3 luni o să începi să vezi structura, baza pe care o ai, familia pe care o ai, pentru că vorbeam despre cei singuri. Ai grijă ce-ți dorești, nu pentru că s-ar putea să ți se întâmple, ci pentru că s-ar putea să vezi că n-are cum să ți se întâmple dacă tu nu ești pe poziție de alfa, insist, da? Așa că învață tu, nu refuzați să faci eforturi, cei singuri, refuzați să faceți eforturi, să fiți generoși emoțional, romantici, nu știu, blânzi, habar n-am, poetici, refuzați. Dar de vrut vreți o persoană care să fie așa, nu? E mult mai ușor să ceri decât să faci, nu-i așa? E ca și cum în subconștient voi aveți imaginea persoanei perfecte cu care tu ai fi fericit. Dar una este ce am în subconștient ca imagine sau dorință și altceva e ce am în realitate, că se vede că eu stau și visez cai verzi pe pereți. Dar de făcut nu fac nimic, stau așa, negând și postergând, nu știu dacă e corect în românește postergând, amânând, da, ca să zicem așa, amân să văd că am de făcut niște eforturi cu mine însă. Așadar, în viitor avem 10 de monede care, am zis, se repetă. 10 de monede, cartea familiei, cartea structurii, cartea prosperității. Hai să vedem. Mamă, ce agitație la voi. 4 de bâte, avem armonie. În următoarele 3 luni de zile poate începe să vedeți. Deocamdată poate că ar trebui să reflectați un pic asupra iluziilor sau a acelor opțiuni pe care credeți că le aveți, ca să puteți să vă dați seama că e ca și cum deja abia peste 3 luni de zile o să vedeți ceea ce aveați și ceea ce aveți și potențialul pe care îl are ceea ce dețineți. Indiferent că vorbim despre, insist, relații, cei singuri, bani, proiecte, siguranță, stabilitate, prosperitate. Se pot vedea rezultate după 3 luni de zile
dacă tu vei începe să depui eforturi și să implementezi această blândețe, romantism, iubire față de proiectele tale, dacă tu vei depune eforturi în ceea ce te privește, atunci rezultatele se vor vedea. De acum în 3 luni de zile. Da? Viitorul sună bine, dragii mei. Poate că e nevoie să vezi, să începi să vezi întregul tablou a ceea ce ai, a ceea ce deja ai construit până acum și care, ca și cum ești desumflat, dezamăgit, nu-ți mai convine, ceva se întâmplă în tine, descoperă ce se întâmplă în tine, descoperă ce refuzi aici. Hai să vedem, provocarea. 2 de cupe, ești provocat la inimioară. Ești provocat să fii pe aceeași undă cu cel de lângă tine. Ești provocat să colaborezi. Din punct de vedere al finanțelor sau al proiectelor, aici poate că ești provocat să te asociezi. Nu m-aș duce atât de departe să spun că trebuie neapărat să te asociezi cu cineva, ci pur și simplu să colaborezi. Să colaborezi ce înseamnă? Să colaborăm într-un proiect comun sau pur și simplu mă duc la cineva de încredere, un prieten, cineva apropiat cu care mă destăinui și spun, Doamne, uite, am planurile astea, am ideile astea, o persoană care știi că nu o să-ți fure ideile în cazul în care se poate întâmpla, da? Am ideile astea, dar nu știu cum să le pun în practică în legătură cu proiectele, da? Vorbește cu persoana de încredere. Ești provocat să cauți pe cineva, nu poți să fii singur. De data asta nu poți să fii individualist, dragă berbec, trebuie să colaborezi. Hai să vedem. Da. Uite ce se întâmplă dacă colaborezi. 10 de cupe, soarele și un nou început. Pajul de monede. Vei vedea, hai să zicem, dacă ești provocat la corazon, ești provocat să colaborezi cu partenerul de viață, vei vedea cum începe o nouă etapă din viața voastră. Poate exista vindecare, există bunăstare în sânul familiei, toată lumea o să fie fericită. Poate, de ce nu mai faceți un copil în cazul în care vă mai doriți un copil, sau de ce nu, poate că e vorba despre a hotărâ că tot o să fiți atât de fericiți, o să vă hotărâți să mai faceți un copil. Din punct de vedere al proiectelor, dacă colaborezi, vedem succes în cartea soarelui, vedem bunăstare din punct de vedere financiar, fericire, împlinire sufletească, ca și cu o mândrie, toată lumea, toată familia o să fie mândru de tine. Și aici vedem cum vei începe un nou proiect. Probabil că în afară de cel pe care îl vedem sau în afară de astea multe pe care le ai, vei vedea cum încep să-ți vină alte idei de altceva și de altceva, da? E ca și cum viitorul sună foarte bine, dragă berbecă. Ai grijă la, hai să spunem, atitudinea ta și la ceea ce trebuie să faci și tu ca eforturi, pentru că nimic nu se întâmplă în viața noastră dacă noi nu acționăm și nu facem eforturi. Surpriza. 8 de cupe. Ok, 8 de cupe este o carte de, hai să spunem așa, de îndepărtare. Această persoană arată cum pleacă dintr-o situație care nu-i mai este, nu știu, pe plac. Ok? Pot pleca persoane din viața ta, poți părăsi tu locuri în care nu te mai simți confortabil sau pur și simplu poți părăsi, wow, 7 de cupe, 8 de cupe, da? O secvență de creștere, de la dezamăgire, ceață, idealizare, multe opțiuni, văd că nu este ceea ce trebuie și părăsesc această stare de amețeală, mahmureală. Părăsesc pentru că nu mi-aduce niciun rezultat. Poate să fie și asta, surpriză, surpriză, îți dai seama că ai stat foarte mult timp visând că ai vers pe pereți
și te îndepărtezi, te duci să-ți cauți ce? Fericirea. Unde? În trecut. Aici e posibil ca unii dintre voi să trebuiască să vă întoarceți un pic în trecut. La cum făceați lucrurile în trecut? Ca să rezolvați ce? Blocajul ăsta pe care îl aveți pe eforturi. Ca și cum un soi de terapie poate să fie pentru unii dintre voi. Unii dintre voi poate că vă îndreptați către, nu neapărat terapie, că te duci la psiholog, ci pur și simplu tu cu tine. Tu cu tine stai. 4 de spade este cartea pauzei. Mă opresc și văd. Mă opresc și caut în trecutul meu, recent sau îndepărtat, nu contează, fiecare om are nevoie să caute unde are nevoie să caute, să văd care este buba blocajelor mele pe eforturi. De ce, domne, nu mai vreau să fac niciun efort în legătură cu, nu știu, cu mine, cu celălalt, cu proiectele mele, de ce nu reușesc să iubesc ceea ce fac sau să fac din iubire, de ce nu reușesc să fiu atent pe detalii, da? Deci aici vorba despre o introspecție, vine să spun, te vei surprinde pe tine, că te vei îndrepta către tine să vezi unde și de ce și când s-a întâmplat să devii tu atât de rigid și atât de, nu știu, să-ți bați capul de pomană cu ceva ce nu merită să-ți bați capul și să începi să cazi, în cealaltă latură a idealismului sau a imaginației care duce de fapt la dezamăgirea despre care vorbeam la început. Concluzia, pajul de monede foarte tare, îl avem aici prezent. Hai să vedem. Știm că toți pajii sunt energii de început. Pajul de monede este energia cea mai serioasă dintre toate, pentru că este o energie concretă. Această persoană are o monedă în mână, ca și cum ține neapărat să concreteze ceva. Așadar, te văd pregătit, îmi vine să spun, de a începe. Pași de cupe. A începe cu iubire, vine să spun. Este despre și regina de monede. Probabil că este vorba despre faptul că berbecii își vor da seama, într-un final berbecii își vor da seama că doar perseverența, dorința de a concreta faptele și iubirea față de ceea ce avem și de ceea ce facem duce unde? La siguranță, stabilitate și la, dacă vrei, prosperitate. Una fără cealaltă nu pot duce la siguranță, abundență și așa mai departe. Probabil că vei ajunge la concluzia că, da, într-adevăr, asta trebuie să fac. Încet, încet, aici nu e nicio gravă. Berbecul poate în timp să învețe răbdarea. Știu că e foarte complicat pentru noi, însă se poate, dragii mei. Eu am mai spus în alte etalări, soțul meu a fost, hai să spunem așa, persoana care m-a învățat răbdarea, că e taur și are legătură cu răbdarea și cu lentoarea. Încet, încet vei învăța răbdarea, încet, încet vei învăța să implementezi iubirea pentru ceea ce faci sau să faci cu iubire ceea ce faci. Și te vei transforma, dacă vrei, într-o persoană generoasă, sănătoasă, care nu uită, în niciun caz nu uită să își ofere și ei. Pentru că regina de monede știm că face pe mama răniților pe parte negativă, da, și uită de ea însăși. Berbecul nu are în esența lui uitarea de el însuși, nu. Berbecul
Este energia care există pentru el însuși. Trebuie să existe. De-aia se spune că e individualist și egoist. Nu va uita un bărbec niciodată de el însuși. Când implementăm atât iubirea, cât și pentru ceea ce facem, cât și răbdarea și perseverența, ajungem să ne simțim în siguranță, ajungem să creăm sau să construim abundență sau prosperitate sau, finanțe stabile, dacă vrei. Așa că, dragă berbec, mie mi se pare minunată etalarea. Sunt anumite, bineînțeles, sfaturi. Nu cred că este un moment de a face alegeri, chiar dacă poate tu în luna februarie ești așa pornit pe trebuie să decid odată ce fac, alb sau negru. Da? Nu cred că e despre a alege, este despre a începe să filtrezi ce se întâmplă în capul tău întâi și în imaginația ta, ca să poți să vezi ce refuzi să faci, da? Și ce-i refuzi celuilalt în același timp, poate să fie. Încercați să așezați mesajele, acolo, în aria unde rezonează cu voi. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte interesantă etalarea voastră. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!